Izvor al tuturor tămăduirilor și părinte al îndurărilor Tu ești. Prea bunule și milostive Dumnezeule, Cel ce dăruiești de-a pururi cele bune celor care cer de la Tine. Căci eu însumi am cerut adesea nenumăratele Tale vindecări și darurile cele bune pe care mi le-ai dăruit zi de zi. Nemăsurată este adâncirea milostivirii Tale, care vindecă pe toți care vin la Tine. Pentru aceasta, fără desfială, rog bunătatea Ta, mult suferitorule de rău, Doamne, să vină iar peste mine darul Tău, să-mi adune mintea și să-mi vindece rănile cele grele, căci iată, învăluiri și griji vremelnice mă tulbură și mă fac să nu mă mai îngrijesc de bunătățile Tale cele veșnice. Fiind de lung răbdător asupra mea, nici cerul, nici pământul nu vor putea să-ți mulțumească după vrednicie pentru tămăduirile pe care Tu le reverși asupra noastră. Căci cu ce cinste vrednică vor putea oare să te răsplătească? Prin lacrimi le dăruiești și prin plâns le înmulțești Tu în mijlocul nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule, slavă ție, Dumnezeule.